Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem cum va fi săptămâna 9-22 iunie, 15-22 iunie pentru cei din zodia Berbec. Haideți să vedem cum va fi săptămâna 15-22 iunie pentru cei din zodia Berbec sau cu ascendentul în zodia Berbec. În primul rând, se pare că în această săptămână urmează să lucrați destul de mult la un proiect, sau poate vă vine o idee și deja o și puneți în practică, sau poate că deja aveți această idee și din 15 până în 22 iunie deja începeți să și lucrați la ideea respectivă. Ideea este că toată energia voastră în această săptămână, 15-22 iunie, este canalizată mai mult pe muncă. La un moment dat, într-adevăr, încercați să păstrați un echilibru în viața voastră, atât între muncă și planul iubirii, între muncă și parte financiară, da? Dar nu întotdeauna reușiți așa cum ați dori să păstrați acest echilibru. Pe lângă asta, săptămâna 9-22 iunie pentru voi este o săptămână destul de fertilă din foarte multe puncte de vedere, adică tot ceea ce veți începe în această săptămână este de bun augur, este cu prosperitate și inclusiv pe plan financiar banii vin la voi. În această săptămână sădiți semințele și mai apoi urmează să culegeți și recoltele. Pe planul sănătății, dacă ați avut probleme, acum încep deja lucrurile să se mai stabilizeze. Pe planul carierei, posibil o parte dintre voi să vă schimbați cariera, iar pentru alții, la locul de muncă actual unde sunteți, este posibil să ieșiți cu ceva în evidență. Aici mai vorbim inclusiv de faptul că în această săptămână este posibil să aveți de-a face cu o persoană care vă supără și acel gen de persoană care vă supără cu zâmbetul pe buze. Sau mai poate fi vorba că așteptați de la partener ca să fie mai dedicat relației, să fie o relație de echilibru, dar în această săptămână 9-22 iunie nu puteți avea, să zicem între ghilimele, o asemenea pretenție. De ce? Pentru că nu vă poate oferi acest echilibru de care voi aveți atât de multă nevoie. Este foarte important de știut că în această săptămână, așa cum am spus încă de la început, este o săptămână în care voi vă concentrați mai mult pe muncă, disciplină și efort constant. Nu este o săptămână în care să te lași purtată de emoții sau chiar de fantezii. Este o săptămână de construcție conștientă. Dacă tot îți dai energia, întreabă-te dacă o investești în ceva care te construiește sau te consumă, indiferent dacă vorbim de planul iubirii, carierei, finanțelor sau orice alt plan. Aici aș mai putea spune că pe planul iubirii, voi în această săptămână sunteți destul de vulnerabile și cam așteptați același lucru de la partenerul vostru sau de la partenera voastră, însă, din păcate, nu primiți cu aceeași reciprocitate. N-ar fi nimic aici să aveți anumite discuții între voi doi, discuții care să vă facă să vă îndoiți de voi.
Cumva în această săptămână, partenerul sau partenera încearcă să te facă să te simți că nu ești suficient de bun sau bună, că nu ești aici cred că o să începeți inclusiv să vă puneți întrebarea dacă merită să mai investiți în această relație sau așteptați ca și celălalt să investească. Din punct de vedere al sănătății, corpul îți cere echilibru, nu mai poți compensa emoțional prin dezechilibru fizic. E semn că trebuie să îți reglezi cumva ritmul, pentru că în această săptămână există destul de multă epuizare emoțională care te afectează, inclusiv din punct de vedere fizic. Poți avea probleme digestive, poți avea probleme de insomnie sau stări de epuizare nervoasă, care sunt semnale că ai dus prea multe de una singură sau chiar de unul singur. Ți se cere chiar în această săptămână să faci o pauză de detox emoțional și chiar să dormi mai mult decât o făceai de obicei. Dacă simți nevoia să plângi, să ieși în natură și chiar uneori să faci exerciții de respirație. Din punct de vedere financiar, această săptămână este o săptămână în care este necesar să te dedici muncii, pentru că chiar dacă este un progres lent, este un progres sigur. Dacă ai un proiect, o idee sau un job în care simți stagnare, vestea bună e că vei progresa, dar doar dacă iei acțiune constantă. Dacă în ultima perioadă banii au venit destul de greu la tine, întreabă-te dacă faci lucrurile din pasiune sau doar ca să scapi de ele și dacă îți onorezi munca sau doar tragi de timp sperând să vină altceva mai bun. Dacă urmează o oportunitate profesională săptămâna asta, poate fi începutul unei creșteri destul de solide, dar va cere seriozitate maximă din partea ta. Surpriza acestei săptămâni 15-22 iunie pentru cei din zodia Berbec, viața îți trimite o lecție de stabilitate, o iei în serios sau o ignori din nou. O oportunitate de job pe termen lung vine spre tine, o persoană cu energie matură care intră în viața ta și te provoacă să renunți la relațiile imature. O coincidență care te forțează să iei o decizie destul de serioasă. Asta nu e săptămâna distracțiilor trecătoare, e despre rădăcini, claritate și chiar seriozitate. Ca și o concluzie pentru voi, pe domeniul iubirii e timpul pentru iubire reciprocă și autentică. Nu toți cei pe care îi iubești te respectă. Din punct de vedere al sănătății, corpul îți cere echilibru pentru că nu mai poate duce haosul emoțional. Oboseala nu e normală, e un semnal. Depinde de fiecare dintre voi cum știți să ascultați semnalele organismului. Din punct de vedere financiar, progres lent, dar sigur, fii constantă, nu impulsivă. Fuga de muncă te ține de multe ori blocată. Iar surpriza pentru această săptămână apare oportunitate de stabilitate pe termen lung și nu mai ai voie să te sabotezi singur sau singură. Astea au fost informațiile pentru voi, cei din zodia Berbec, pentru săptămâna 15-22 iunie.